Salutare tuturor! Eu sunt Iobag. Acesta este Let's Play-ul cu numărul 4, nu? Da, 4. Ne jucăm puțin cu maimuțele. Ne jucăm cu maimuțica, ce puli maimuțica. Hai să vedem ce ne dă. M-am gândit să fac acest Let's Play, fiindcă sunt foarte fericit. Da, iarba maimuțe normale, extraordinar de slab. Exact, cred că ați văzut și voi. Am 4 mănuși ale tâlharului. Da, una expiră imediat. Dar celelalte sunt full. Ceva medalii? Bun. Fiți atenți. Deci m-am gândit să vorbesc în acest Let's Play despre cât de bun sunt și de modest. Nu. M-am gândit să vă vorbesc despre hacker. Ce să vă spun despre ei? E bine, să vă spun părerea mea. Dar trebuie să avem și grijă în același timp, fiindcă maimuțele sunt foarte periculoase. Nu toate te lasă să le ciufurești. Așa. Deci m-am gândit să vă spun despre hackeri. Ei bine, hackerii sunt oameni ca și noi. Mă scuzați, mereu mă enervează sunetul ăsta. Nu știu ce să-i fac. Dar să trecem peste. Hackerii sunt niște persoane care folosesc anumite programe, cred că se numesc softuri, nu? Da, softuri ilegale care te ajută să trișezi în jocul ăsta. O, pica morcovul să-i dăm la căluț. Bun, am părut cel mai uitat la copil, ce? Hai, băga morcovul, copil, băga. Nu, doamne. Căluț. Doamne, sunet tâmpit. Ia uitați ce căluț drăguț avem. Oh, hai să... Da, puteți observa câteva chestii schimbate la caracterul meu. Cum ar fi că... Vedeți? Exact. A dispărut leul, a venit tigrul. Ce să spun? De ce am făcut chestia asta? Puteți să vă uitați, nu este cu nimic mai bun. Aceasta ar... Doamne! Română, concentrează-te, Iobagule! Așa. Deci armura asta nu este cu nimic mai bună decât cealaltă. Poate că este chiar mai slabă, dar ce am zis? Am zis să vând leul. În primul rând era ciobit, nu aveam ce să-i fac. Tigrul poate o să-i adaug într-o din armură. O să-i schimb bonusele. Fac lejer contul de 20, deci nu e bai. Și ce am zis? Hai să vând leul. Să strâng bani, să-mi iau mistreț. Da, până mi-am iau mistreț. Oh, cât durează. Am abia 35 de milioane, cred. Și mistrețul este destul de scump. Ajunge și la 200 în funcție de timpul său. Deci dacă mori, promit că îți dă o bere dacă nu mori. Eu o să mori. Și de sete. Ar fi bine să merg să iau buff, să-mi dau buff. Îmi dau un buff cu șamanca mea. Ce e ciudat. Așa. Să-mi dau și licor. Mai rezist până termin videoclipul. Deci, să ne întoarcem. Vorbeam ceva despre hackeri. Da, și trebuie să încerc scuze pentru că se va bloca câteva secunde cât timp îmi dau buff. Asta este, nu știu de ce. M-am uitat atent, nu cred că am cum să rezolv chestia asta. Hai căluțule, Iobagul te așteaptă. Așa, băi. Acum zic așa. Într-o perioadă ziceam deci, acum zic așa. E perfect. Da. Despre hackeri. Eu n-am nimic cu ei. Sunt diferite tipuri de hackeri. Sunt acelea care te ajută care pescuiesc singure, știți? La gen trece GM pe lângă tine și te întreabă, ești? Te rog, știi, ești obligat să răspunzi la PM, nu știu ce. Adică, așa am văzut pe grupul Facebook, Metin 2 România. Și ce să zic, chiar m-am informat cu hack-ul ăsta, ce știe el să facă, bă, de ce îl folosesc toți? Păi, el nu face mare lucru. Pescuiești, tu lași calculatorul aprins, el pescuiește. Și după
după aia, după nu știu cât timp, te trezești cu 1000 de spuici. Asta după câteva luni. Dar ce am zis? Adică n-am zis nimic. M-am gândit, bă, merită. Adică serios, jocul ăsta e un joc care muncești ca să... Nu muncești. Te joci ca să te distrezi, mă. De exemplu, eu mă joc Metin 2. Nu, mă joc Metin 2 ca să mă distrez. Mă relaxez când mă joc. Dar nu asta contează. Asta cu hackerii, nu știu ce să zic mult despre voi. Uite, niște ciudați, mă pare. Adică, voi vă distrați, mă, că folosiți hack-ul. Care mai e farmecul jocului? Iar o să se blocheze, stați liniștiți. Știu asta. Care mai e farmecul? Bine, mă, hai, îți lași calculatorul aprins, vine factura la curent, maică-tă și taică-tă o să zică să stai mai puțin la televizor, că ei nu știu. Unii chiar nu știu că îți vrea să calculatorul aprins toată ziua și toată noaptea. Da, mă rog. Și, bă, da, cu ăștia care folosiți Fishbot. N-am mă nimic cu voi. Da, sunt persoane care folosesc un hack, nu știu cum se numește. Bă, dar e cel mai enervant. Adică ăla chiar te deranjează. Te chinui 5, 10, 15, 25 de secunde, 1 minut, 2 să spargi un metin și trece un de ăsta la 50 de metri de tine. Mă, nici măcar nu se apropie. Îți ia tot dropul. Dropul era pe numele tău, dar el ți-l ia oricum. Deci, chestii de astea n-ar trebui să se întâmple nici măcar în viața reală. Deci se întâmplă. Cam asta a fost despre hackeri, nu? Cred că nu mai am ce să vă spun altceva. A, da, m-am gândit să vă adresez o întrebare în legătură cu căluțul. Da, căluțul meu. Vă place? Merită și el un nume? Ia auziți, Iobag Cal. Cum sună? Iobag Cal. E... Doamne. Vă dați seama, căluțul meu când se duce și el prin oraș, întreabă, o, salut, cum te cheamă? Iobag Cal. Păi tu n-ai nume, mă? Nu mă știi, n-a avut inspirație, nu m-a botezat, nu era credincios chestii. Opa, Floricică, Clopoțel. Așa. Săracul meu căluț. Poate mă ajute și pe mine cineva. Poate lăsați și voi în comentarii niște idei pentru nume. Desigur, trebuie neapărat să-i dau un nume, mai ales că îmi dă 20 apărare din câte știu. Da. Chiar vreau, mă ajutați? Știți cum îl are Al Capone pe Gypsy? Uite, eu o să-l am pe... Habar n-am, îmi dați voi un nume. Dacă știam, nu vă mai întrebam. Doamne, ia să uite. Încă o floricică. Mamă, deci, uitați-vă aici. O să-mi deschid florărie. O să fie florăria Olga din Pitești. O să o cumpăr și o să o redeschid cu florile de pe Metin. Ce de bani aș face? Și vă dați seama, o să vând toate florile alea, o să bag și o să-mi iau yang-ul de pe site, care mi se pare o prostie. Asta a fost. Da, după cum puteți vedea, am făcut M7 Iureș, am mers și prima carte, mă apropii încet de G, dar încă aștept eventul de Paște să văd câte concentrate pot face eu pentru a-mi îndeplini scopul. Iureșul G și să ajung cu aura la P. Ei bine, am fost Iobag. Acesta a fost let's play-ul numărul 4. Da, 4. Aștept propunerile voastre pentru numele căluțului meu. Ce că căluț, edita mai iapa. Dar nu contează. Oh, nu, și o să mor. Dar nu mor. Nu. Chiar dacă mă repet, nu o să mor. Fiindcă al meu căluț cu un viitor nume mă protejează. E bine, aici se încheie let's play-ul meu. Vă doresc o zi minunată.